Ce bine e să dorm. Trebuie să țin cristalul cu mine, cred. Vreau să le aranjez. Le pun una lângă alta. Ce-i cu ăla? Domnule, ce-i cu castelul de acolo? E castelul tău, s-a construit. Un castel! Stai cam departe de școală. Mă duc. Am ajuns. Wow, sunt cam departe. Stai, ce e aici? Mână. Dar lipsește bunul. Uite, are. Pui, era de foame. E mai ceva? Porc. Sau iepure. Încă nu. Pleacă. Ce bine mă simt, atât de bine că am putut mânca și ceva. Mă duc șo. Ce trebuie să fie aici? Stai. O să pun cristalele. Stai, cred că am o idee. Nu, trebuie să pun mai așa. O idee bună. Să fac un... Așa. Gata să pară mai culoare. Și ce pot mânca? Dar trebuie să am și pieseu aici. Mai mănânc și-o puțin. Am mâncat destul de bine. De fapt, nu trebuie să mi-aduc eu toate lucrurile. De fapt, nu. Lucrurile le-au folosit pentru construirea casei. Deci, n-ar trebui să le mai iau. Deci, mă duc. Dar totuși mă duc. Stai. Flyus. Gata. Flyus. Am mers. Da, și acum nici nu mai trebuie să mai iau asta pentru că asta nu mai mea. De fapt, până mut toate lucrurile. De fapt, mi-a fost și pat, dar nu-i pat. Nu e patul care mi-ar cam plăcea. Sper să nu se mai întâmplă. De fapt, atât mi-a încuțit, poate. La nu. Sper să nu se mai întâmple ca casa cu partea. De fapt, trebuie să o iau, poate mai ceva interesant. Prin ea și să mai facă mai nervos. Unde mi-e? Unde mi-e celălalt? Cred că pot să încropesc altul dintre ei, dar o să fie cam greu, na? Nu știu unde e al patrulea. Bine, o să mă încerc. Am reușit. Bine, mă duc acolo. De fapt, trebuie să mai... Mă duc să vorbesc cu profesorul. Da, profesore. Da, Alex, n-ar trebui să oprești topo. Pa, da. Oprit-o sau cu as? Am terminat. Da, Alex, vezi că ți s-a construit castelul, știu eu. Și azi nu se mai ține unei petrecere. Poți să umplu asta de glowstone? Nu. Ce-mi place că am un castel? Yay! Și mi-e tare somn. Dar-mi place geam. Adică să mai explorez puțin castelul. Să văd ce mai... Au! Groapă. Un glowstone. Poate pun un geamuleț ăsta. Poate ar trebui să mă... Stai, eu caut aici, cred că pot intra. Wow, atât de multe cărți și luminat.